Hai de pula mea, ce flexată. Bă, iasă arcul, fii atent. Am o picat la loc, n-are nimic. O să era să iasă arcul de pe... O căzut la loc, nu pe lângă. No, și așa dacă ceriști. Ba, mere, dacă mai dau o dată în față. Stop. No, dă-i în față până muști din malul ăla de pământ. Dă-i, dă-i. Așa? Da, dai în spate, invers. Dai. Și acum dă-i în față mai covânt. Dar covânt până urcă sus. Că urcă. Că nu freacă, urcă. Stop, că te multe. Vezi oare patru în față? Nu, nu mi-e Dai, stop. Să te văd cu autobuzul. Să apesi la ciocările de aici. Dai, stop. Să nu ți-o învârți, să nu o înclin prea mult. Nu o să înclin. Dai cu avânt în față. Stop. Și am un cuvânt în față. Mai dai dreapta maxim, stop, înapoi. Acum dai cu avânt, da. Oricum până la lemere numai. E gata, dar oricum până la lemere numai, mai sus de lemn nu urcă.